Cu glasul contrabasul. Carmen! Cred că e mai implicat dumneavoastră, dar și mai înalt și mai grav. Hai, vrei buna, că sunt atașată cu gânditorii al Nanu? De-aia îmi ziceai cum e Nanu? Hai, să nu ia asta! Să vedea Nanu, Nanu! Hai, să vedea! Ticu! Silviu, te-ai lipit, Silviu! Spiri? Spiri? Băi, Silviu, te-ai lipit, hă? Unde e al nou? Foarte frumos. Și vrei să mă chemești pe mine Spiri? Gata. De azi înainte, așa să-mi fie numele. Iar dacă voi nu mă vreți, Nu vă vreau. eu nici atât. Bă, cum a zis ăla, mă? Aveam un tâmpit în gașcă. La nuntă săracul. S-a îmbătat, zice, trăiască Miri și Mireasa. Da, mă, trăiască Miri și Mireasa. Pauză. Silviu! A, nu era să mă duc la casă, da.